Butan Group vă prezintă montajul Macarale Goliath în România. Montată la Boston în 1976, macaraua de 1200 shorton a funcționat până în 1991, când șantierul naval a fost închis. Macaraua este dotată cu 3 cărlige pe 2 cărucioare și are un ecartament de 118,875 metri cu 66 de metri înălțime de ridicare. Demontarea macaralei a început în mai 2008, când echipa de experți ai firmei Butan Group încep primele investigații. Îmbarcată pe o barjă, după ce traversează Oceanul Atlantic, Marea Mediterană și Marea Neagră, ajunge în Mangalia pe 17 aprilie 2009. Montajul ei se face în șantierul naval Mangalia, la cel mai mare doc din România. Greutatea în stare de funcționare a macaralei este 3500 de tone. Acostarea barjei se face la docul 3, unde are loc și descărcarea. Într-o ordine prestabilită se descarcă componentele macaralei, începând cu căruciorul inferior, picioarele, grinzile cu boghiuri. La descărcare este folosită o macara de 750 de tone. Ultima componentă descărcată este grinda principală. În lungime de 136 de metri, grinda se descarcă cu 2 grupuri de câte 6 transportoare multiosie tip Camag. Descărcarea se face treptat folosind și balastarea barjei. Grinda este dusă direct pe poziția de montaj, împreună cu căruciorul superior și macaraua de serviciu, cântărește aproximativ 2000 de tone. Aici este centrată față de calea de rulare și fundațiile turnurilor de ridicare. Aceasta este prima dintre operațiile care vor determina poziția finală a macaralei și în același timp funcționarea ei. Calea de rulare respectă ecartamentul original, 118,875 metri. Realizată în colaborare, alinierea și nivelmentul sunt lucrări executate de Butan Group. Lungimea căii de rulare este de 984 de metri, cu prindere elastică tip gantry și șina 100. După montajul și asigurarea turnurilor, începe etapa întâi de ridicare a grinzii principale, la cota plus 15 metri. Acum se realizează amplasarea pantalonilor mobil și fix imediat sub grinda principală. Urmează etapa 2 de ridicare a grinzii principale la cota plus 58 de metri. Începe ridicarea picioarelor. Întâi se ridică picioarele pendulare 1 și 2. Ridicarea
Montarea se face cu ajutorul unui grinzi de montaj și macara de 500 de tone. Greutatea unui picior este 86 de tone. Se asigură și se sudează de pantalonul mobil. Foarte important pe toată durata montajului a fost urmărirea stării vremii în zona litorală. Macaraua de montaj impunea viteză maximă a vântului de 8 metri pe secundă măsurată la vârful macaralei, adică 80 de metri de la nivelul solului. Urmează picioarele 3 și 4, picioarele fixe, ridicarea, centrarea, asigurarea și sudarea lor de pantalonul fix. Greutatea unui picior este de 160 de tone. Punctele de agățare a picioarelor s-au ales astfel încât, în poziție verticală, piciorul să se așeze la unghiul de înclinare pentru montaj. În etapa 3 se ridică grinda la cota plus 71 de metri și se fac pregătiri pentru poziționarea celor două grinzi cu boghiuri și centrarea macaralei. O grindă cu boghiuri este formată dintr-un tren de 40 de roți cu 8 grupuri de antrenare în greutate totală de 360 de tone. Așezarea se realizează centrat pe calea de rulare, axat față de grinda principală și în poziție verticală. La centrarea finală, variația termică din timpul zilei ne-a creat mari probleme. Am concluzionat că această etapă o realizăm noaptea între orele 21 și 24 și asigurarea până la 6 dimineața. Decembrie 2009, orele 2 p.m. În sfârșit, Goliatul este pe picioarele lui. După 235 de zile de la sosirea în România a barjei, macaraua este montată. Acum va începe demontarea turnurilor, finalizarea instalației electrice și încă 2 luni de probe. Expertiza instalației la această etapă ne permite să afirmăm: Goliatul se va autoriza la 1000 de tone, aproximativ 333 tone. Reprezintă cea mai mare instalație de acest tip din Europa. Înălțimea maximă a macaralei 112 metri. Înălțimea maximă de ridicat la cârlig 66 de metri plus 12 metri din doc. Ecartamentul 118,875 metri. Ampatamentul între roțile extreme 53,349 metri. Vă pot oferi și alte detalii tehnice dacă sunați la 0744 472 873. Manager de proiect Vasile Gugaș.